datoria Trebuie să filmez pentru maică-mea, că am și o mamă acasă. Toți patru, ceilalți patru și așa mai departe. De-aia au cucerit lumea. Iar generalul trebuia să aibă grijă de toată armata, iar împăratul de toată lumea. Deci erau uniți. Ce vrei? Uniți. Unitatea creează puterea. Unitatea și disciplina. Mamă, ce pizza făceau, știi? Privind, mă rog, Insieme. originală se replică, după columna lui Făceam Traian. pizza La insieme. Muzeul Național de Istorie vom vedea iarăși replici ale columnei lui Traian. Puținii spun întrebarea, dar de ce sunt singurul popor cucerit de roman în cinstea căruia s-a ridicat o columnă? Wow! Romanii au cucerit multe popoare. Pe unele nici măcar nu le-au menționat în istoria lor. De ce dacilor li s-a fi ridicat o columnă? Încă nu, pur și simplu nu s-a găsit un răspuns concret la asta. Toți au spus, pe Traian a vrut el să pară glorios. Că i-a bătut pe daci. Da, nimeni nu-i bătuse până acum. Nimeni nu i-a bătut pe daci până acum. Păi să arate el că omul are și orgoliu, din păcate. Cât de mare a fost. Am înțeles asta. A ridicat columnul Traian columna să vedem, să se laude. În anul 106. Dar după 200 de ani vine alt împărat la Roma. Constantin cel Mare. Și ridică un arc, nu te răzma de aia. Și ridică un arc de triumf, arc care există și azi la Roma. Dacă îl vedeți atunci acolo să nu ezitați. Deci, efectiv, dacă nu-l vedeți, puteți să spuneți că n-ați fost la Roma. Care este împodobit cu 6 statui de nobilitate. Deja te pare cap. What? De ce? Stăteam, am contemplat, cred că o oră lângă acel arc de triumf, mă uitam din toate părțile până a venit cineva. Și mie, mă! Am auzit voce, am crezut că nebunesc. Și mie. Ce mai băcă? De ce te filmezi? Filmez, da.